Proces verbal. Referitor la rezultatul votului exprimat de către deputați și senatori asupra moțiunii de cenzură inițiate de 116 deputați și senatori. Birourile permanente ale celor două camere ale Parlamentului, în temeiul articolului 32, aliniat 4 din regulamentul ședințelor comune ale Camerei Deputaților și Senatului, procedând la verificarea și numărarea voturilor exprimate de către deputați și senatori, prin vot secret cu bile, asupra moțiunii de cenzură, inițiate de 116 deputați și senatori, au constatat următoarele. Numărul total al deputaților și senatorilor, 460. Numărul deputaților și senatorilor prezenți, 259. Numărul total de voturi exprimate, 248. Numărul de voturi anulate, 4. Numărul total de voturi valabil exprimate, 239, din care voturi pentru adoptarea moțiunii de cenzură, 235, voturi contra moțiunii de cenzură, 9. Potrivit prevederilor articolului 131, aliniatul 1 din Constituția României, moțiunea de cenzură se adoptă cu votul majorității deputaților și senatorilor, ceea ce reprezintă minimum 231 de voturi pentru. Ca urmare a faptului că din totalul de 460 de parlamentari au fost prezenți 259, din care 235 au votat pentru moțiunea de cenzură, se constată că a fost întrunită majoritatea cerută de Constituție pentru adoptarea moțiunii. Vă mulțumesc!